copii! Bună ziua, minunați copii ai școlii gimnaziale numărul 2! Astăzi ne-am adunat în curtea școlii ca să sărbătorim frumoasa zi aniversară a României. În 1 decembrie se vor împlini 106 ani de la formarea Marii Uniri și 108 ani de când România a intrat în primul război mondial. Trebuie să mai țineți minte că un rol foarte important în redesenarea hărții Europei la conferința de pace de la Paris din 1919-1920 l-au avut doi mari patrioți români. Unul un politician, adică Ion Nicea Brătianu, care era prim-ministru, și celălalt mare patriot, putem spune așa o mică surpriză, a fost Regina Maria, care cu șarmul ei a reușit să apere interesele României în conferința de la Paris.